Ulga Trancan, Chakra, Mărfița Manga, Păpătia Meleu, cel mai tare rapa, Melcule Treblic, 4-4, 4-7, Chimie, AK4 Suri, Sasha Nicoleta, frații mei, Canto, Nasha, și muzică, pentru Marafins cu Careless Star, fondul financiar monetar, și Agoa, Special Kappa House. Intro cypher ca un bombardier, gata să emit în FM, bombă în cerce. E 47 de la specii, transmit, tranquilizat cu frații de tranzit. Clasic ca Balzac și Hugo, modern ca Baudelaire, sunt turbo, cam un cavum, prea bun, trag fum, las crum, căcatul ăsta e de cartoon. E 47 la Maica Mike Tyson, dacă n-ai coaie când ai, mai bine stai acasă, mai înveți rap, domnul cască, în casc. Nu vedeai, toată lumea cască. E specii, psihedelici ca Goa, fu kilometri întregi ca Rocky Balboa. Și-am un blunt care să spargă capul, robot din titan ca nimeni altul. Dile, dile, dale, lam, dalile, vino mai în față să tragem niște chei. Dile, dile, dale, lam, dalile, eu și băieții mei ne învârtim ca Galilei. Dile, dile, dale, lam, dalile, vino mai în față să tragem niște chei. Dile, dile, dale, lam, dalile, eu și băieții mei suntem în mileniul 3, alele. Dacă poți ardele, dacă nu asta e, noi n-avem ADN. Specii.